ați ales să participați la conferința ISF de astăzi, intitulată Doctrina Creștin Democrată, Dileme și Flexibilități. Mie îmi revine plăcuta sarcină de a modera astăzi un eveniment de excepție, o pierdere intelectuală pentru toți cei care nu se află acum în sală alături de noi. Evenimentul care îmi doresc să îl începem prin a mulțumi Institutului de Studii Populare și directorul său, Cristina Trăilă, pentru amabilitatea de a organiza această conferință și de a ne găzdui astăzi aici. Conferința de astăzi este ultimul, adică cel mai nou eveniment, dintr-o lungă serie de eforturi ale ISF, care se concentrează asupra creșterii, calității, înțelegerii și dezbaterii politice din țara noastră. Nimeni nu este o călăuză mai potrivită în acest intens teritoriu decât conferențiarul zilei de astăzi, domnul profesor Virgil Nemaianu, de la Universitatea Catolică din America. Abordarea domnului profesor Nemaianu ilustrează rarismul avantaj al celui mai amplu punct de vedere, și anume, privind din cea mai largă lentilă, discursul său reconstruiește ceea ce este cu adevărat esențial în istoria modernă. Dacă interpretez eu bine, două sunt fundamentele clarității ideilor domnului profesor. Primul fundament este istoria personală a autorului și, în mod special, dubla perspectivă a spațiului european și experienței comuniste, pe de-o parte, și a punctului de vedere global al perspectivei americane, pe de-altă parte. Al doilea fundament este rădăcina abordării sale teoretice, care are în centrul său metateoria socială secundară. Potrivit acesteia, istoria este un proces dialectic, având ca teză principiul primarului, care orientează scopurile și acțiunile umane. Și anume, citez dintr-o lucrare a dânsului, eforturile umane în direcția formării și organizării realității. Progresul istoric este domeniul raționalității, plăcerii și creșterii, iar legea supremă este legea subordonării. Detaliile trebuie să devină părți ale întregurilor, indivizii părți ale comunităților, iar mediul și subiectivitatea trebuie armonizate de dragul plăcerii și potrivit dictatelor de ință. Universul este reconstruit și unificat în arii din ce în ce mai extinse. Dar, pe de altă parte, marele paradox al progresului istoric este că procedurile sale unificatoare și subordonatoare devin în scurt din goale, iar mai târziu se arată îngrozitor de autodestructiv. Ele se arată goale pentru că detaliile exprimă o aversiune curioasă și încăpățânată față de a fi subsumate. Ele preferă să dispară mai degrabă decât să-și continue viața în grădinile furnizate de teoriile generale ale progresului. Acest al doilea termen al dialecticii, antiteza, este teoria secundarului, în timp ce al treilea termen, sinteza dialectică, este chiar istoria, din care noi cunoaștem înregistrarea faptelor petrecute și a ideilor rămase. În cadrul plângerii sale de săptămâna trecută, domnul profesor Nemaianu a aruncat lumină asupra uneia dintre aceste sinteze, și anume dezvoltarea ideologică și doctrinară a conservatorismului american. În lămuritarea sa interpretare, fiecare dintre principalele orientări ale conservatorismului american a apărut ca o reacție împotriva câte unei degradări istorice a spiritului și uneori chiar a literei Constituției americane. Astfel, libertarianismul a luat naștere cu opoziția președinției lui Andrew Jackson, caracterizată de centralizarea instituțională și personală a puterii. Încercări de a elimina așa numitele checks and balances, rasism, persecuția amerindienilor. Regionalismul, dreptul statelor, a fost ca reacție la președinția lui Abraham Lincoln, caracterizată prin refuzul independenței statelor membre și limitarea autonomiei acestora. Neoconservatorismul a fost recetarea președinției lui Wilson, Woodrow Wilson, ale cărei inovații au constat într-o politică externă intervenționistă, mesianică și hegemonă. Un autoritarism de stânga și instituirea impozitării federale. Conservatorismul fiscal și antisocialismul s-au opus politicilor lui Roosevelt, taxarea cu 90% celor cu venituri mari, confiscarea aurului de ținut privat, construcția unei imense democrații centrale și creșterea sindicalizării. În sfârșit, conservatorismul social și etic a apărut ca reacție la revoluția culturală din anii 60 și al creșterii populației independente de stat, adică a statului asistențial. Criza conservatorismului american, titlul prelegerii de săptămâna trecută, este în mare măsură expresia periodicei incapacități de a formula o sinteză satisfăcătoare, coerentă și unificatoare a acestor cinci orientări. Corespondentul acestor valori și temeri pe continentul nostru se dorește și încearcă a fi Partidul Popular European, a cărui principală forță componentă este creștin democrația, la rândul său sinteza mai multor orientări de centru-dreapta.
Însă iată că acestor alcătuiri liberalii le reproșează faptul că nu își asumă o doctrină clară a pieței libere, lipsa de preocupare față de creșterea statului și intervenționismul economic și moral, incoerența și oportunismul politicilor economice practicate, demnitatea inexistentă față de statul asistențial și față de alte politici de stânga, precum și față de expansiunea birocrațiilor naționale și europeană și față de centralizarea politică astfel rezultată, ridică tot atâtea semne de întrebare privind capacitatea de coagulare a umbrelei populare. Desprinderea grupului reformist și conservator a exprimat și adâncit tocmai aceste diviziuni care atrag slăbirea forței intelectuale și electorale a centrului dreapta european pe ansamblu. Ceva îmi spune că astăzi va fi limpezită structura intimă a acestor alinieri și diviziuni și vom putea astfel înțelege mult mai bine potențialul fuzionismului european. Spunând acestea, îl invit pe domnul profesor să ne conducă în viitor, în drumul pe care îl vom avea în urmă. Mulțumesc, domnule Tepe. Sunteți foarte amabil, dar nu sunt sigur că aveți dreptate, pentru că acum o săptămână era mult mai multă lume, care probabil s-a convins că nu are prea mult de câștigat din cele spuse de mine. Mă rog, totuși câțiva au venit și deci... Bun. Două întrebări legitime se ridică de fiecare dată când vine vorba de partide democrat-creștine. Să încercăm să le examinăm astăzi, fără pretenția de a ajunge neapărat la concluzii definitive. Prima. Cine de vechimea, durata, stabilitatea acestei doctrine și mișcări? Este ea recentă? Are șanse de durabilitate? Care e locul democrației creștine în lumea actuală? A doua, într-o cultură legată de prima, dar nu identică, totuși, s-ar putea formula astfel. Care este, în fond, locul democrației creștine în spectrul politic? Să o socotim de dreapta, de extrema dreaptă, de stânga, de centru, sau e un simplu element flotant? Încep cu un exemplu relativ mărunt, anecdotic aproape, referitor la al doilea grup de întrebări. Iată. E vorba de un preot catolic american, Părintele Charles Coughlin, 1891-1979. Figură publică foarte bine cunoscută în America, în perioada interbelică. Avea un program de radio politic, era extrem de ascultat și urmărit, de popular, a lansat și o publicație politică, ba chiar și o organizație politică, Uniunea Națională pentru Justiție Socială, care, la un moment dat, se bucura, pare să de milioane de membri. Nu sunt sigur că asta e. Dar, în caz, era foarte popular. Partea interesantă este că acest populist preot a fost, într-o primă fază, mare partizan al președintelui Roosevelt. Cel mai stânjist om de stat al Americii până la data respectivă, era chiar în relații personale de amiciție cu președintele Franklin Delano Roosevelt, poate era chiar consultat de acesta, în orice caz mișcări cum ar fi Ku Klux Klanul, amenințau cu moartea, deci e drept că el era net anticomunist și antisocialist, dar s-o putea că programul Rooseveltian New Deal este însăși transpunerea învățăturilor cristice în sfera politică și îndemna spre măsuri chiar și mai radicale, naționalizări, reforme bancare, protecția sindicatelor, măsuri de control a proprietății private și altele. Ei bine, acest stângist domotos, spre 1934, tocmai când, pentru că îi se părea că administrația Roosevelt nu e destul de dură, se întoarce împotriva ei. Devine naționalist, din antibancar se transformă în antisemit, înclină spre simpatii pentru Mussolini și chiar Hitler. Popularitatea sa era atât de mare, încât autoritățile guvernamentale au început să-l socotească un pericol național. Colaborând cu vârfuri ecleziastice, precum arhiepiscopii Spelman, Moni, Gallagher și alții, după cum și cu lideri catolici ca Joseph Kennedy, de influentă, tatăl viitorului președinte, Eugenio Pacelli, viitorul papă Pius XII și alții, s-a izbutit cam în 1941 să se blocheze activitățile lui Coughlin, prin ordin clerical, el s-a retras ca preot într-o parohie provincială. Mișcarea lui s-a dispersat de la sine. Bun. Un caz de sigur individual, un detaliu istoric printre nenumărate alte. Simptomatic, însă, în anume fel.
ne arată cum o poziție democrat-creștină se poate transforma aproape peste noapte, de la o stângă radicală la o dreaptă la fel de radicală. Îndată aș vrea să ne uităm împreună o clipă pe mapa mondului, observând unde anume se plasează diversele mișcări democrat-creștine. Dar înainte de aceasta, cred că e necesară o privire la fel de rapidă în direcția cronologiei, a evoluției istorice. Când încep inițiativele de acest fel? Bibliografia este enormă. Sunt studii impresionante, competente, detaliate. Cu ce se ocupă? Iată. Ele iau adesea ca punct de pornire anul 1945. Nu este o greșeală. În adevăr, la finele celui de-al doilea război mondial, creștini democrații s-au ridicat dramatic în Europa de Vest, mai ales. Rolul acestor noi partide a fost benefic și a reprezentat o cotitură nu numai în țările unde s-au afirmat, de pildă Germania Occidentală, cum era atunci, sau Italia, dar și pentru civilizația euroatlantică în general. În acel moment, o masă largă de electorat, în genere bine intenționat, dar uimat, dezorientat, adesea de-a dreptul anxios, a abandonat protestul disperat pe care o parte din el îl împingea spre extrema dreaptă și a optat pentru o canalizare în interiorul jocului democratic. Ciste populații de oameni cum se cade, potoliți și tradiționaliști, care dintr-un soi de nervozitate ajungeau să accepte cântecul de sirena ale extremelor și au găsit locuința în partide care erau în bună parte pe aceeași lungime de undă cu conservatorii englezi sau cu republicanii americani, deci au devenit participanți la valorile parlamentare și legaliste ale modului de viață euroatlantic. Dovada utilității acestui proces de realiniere o facem prin contrar, prin antiteză. Astfel, Franța, unde Partidul Democreștin, MRP, Mouvement Républicain Populaire, s-a destrămat destul de curând, societatea s-a văzut pusă față în față compensatoriu cu diverse mișcări puternice de extremă dreaptă sau naționaliste, ca mișcarea Pujad, mișcarea Le Pen și altele. În Italia, odată ce la începutul anilor 90, Partidul Democrat Creștin, după 40 de ani de joc subtil și control al pârghiilor puterii statale, a colapsat sub presiunea stângii, s-a trecut la polarizări și la tensiuni care au marcat un peisaj mai curând dezolat. Un alt punct de început propus, uneori, este 1921, sau îndată după primul război mondial. În adevăr, în 1919, domnul Luigi Sturzo, 1871-1959, întemeiază Partidul Popular Italian, predecesorul celui creștin-democrat din 1946. Sturzo, poreclit clerical-socialist, a fost un vașnic antifascist, s-a autoexilat în 1924 și a revenit abia după 1946, fiind numit senator pe viață în 1953. În Germania, în perioada Republicii de la Weimar, partidul zis de centru catolic este la putere, de obicei în coaliție. De pildă, sub cancelarul Heinrich Brüning, 1930-1932. În Anglia, mișcarea distributistă a lui Chesterton și Belloc are o coloratură liberal-populistă. Practic, în toți anii dintre cele două războaie mondiale, toți prim-ministrii belgieni sunt creștini democrați. Situație care se repetă vreme de mai multe decenii, chiar și după al doilea război mondial. În România, una din aceste figuri e bine cunoscută, Van Rompuy. În Olanda, peste 50% din prim-ministrii, în perioada de care vorbim, sunt democreștini sau aparțin partidului zis antirevoluționar al calviniștilor din țara respectivă. Curând după 1961, cele două partide aveau să fuzioneze. Creștini sociali de dreapta sunt extrem de activi și duri în Spania și Portugalia și se află la putere în Austria, conduși de monseniorul Ignaz Zeipel, 1876-1932, de cancelarul Dollfuss, asasinat de o echipă nazistă în 1934, și de Kurt von Schuschnigg, cancelarul 1934-1938, care avea să petreacă apoi 5 ani în lagăre naziste, inclusiv Dachau. Dar,
nici aici nu găsim începuturile mișcării pe care le discutăm. Dacă ne întoarcem și mai departe în timp, constatăm că secolul XIX este de fapt bogat până la abundență în teorii creștin-democrate, adesea surprinzător de stângiste și chiar ceva mai puțin în activități politice concrete. Să luăm cazul Germaniei. Acolo avem două figuri cu totul proeminente, baronul Wilhelm von Ketteler, episcop de Mainz, 1811-1877, și sindicalistul Adolf Kölbing, 1813-1865, care au și descris teoretic, care au și militat, care au și scris teoretic, dar au și militat concret și activ pentru drepturile cetățenilor și dreptate socială în numele valorilor religioase. Profesorul Heinrich Pesch, 1854-1926, puțin mai târziu, avea să creeze o sinteză de teorie economică care, deși trecută cu vederea de oficialitățile politico-economice ale vremii, precum și în ziua de azi, adică nici până azi nu e bine cunoscută, poate fi considerată cea mai competentă și valoroasă producție teoretică în domeniul catolicismului. Heinrich Pesch. Simultan și parțial în alianță cu aceștia se dezvoltă în Germania un foarte eficient și dinamic partid politic, l-am mai pomenit, zis Centrum, inițiat mai ales mai întâi ca un club, un fel de om, am zice noi astăzi, încă din 1858, dar transformat în partid în 1870. Rolul său a fost defensiv, să apere credincioșii de presiunile seculariste pe temele vai prea binecunoscute. Căsătoria, școlile, subvențiile religioase, dreptul la organizare. Regimul Bismarck ajunsese la un moment dat să aresteze pe toți episcopii din nordul Germaniei și o treime din parohii erau lipsite de pastori. Centrul, condus de avocatul Windhorst, profesorul Savigny, frații Reifensperger și contele Hertling, a ajuns să obțină peste 25% din voturile electoratului german, să aibă un rol cheie în Parlament, iar Bismarck, politician abil totuși, a încetat persecuția văzând propriul eșec. Centrum a continuat până la interdicția sa de către naziști în 1933, cum spuneam, dar a fost baza democreștină după 1945. Nu a trebuit trecută cu vederea nici activitatea politică, nici activitatea politică a protestanților euroatlantici de secolul XIX. Figuri cu totul majore, precum Thomas Carlyle și Charles Kingsley în Anglia sau Abraham Kuyper în Olanda, aveau să promoveze valori creștin-democrate și cu nuanțe pro-laburiste în secolul XIX. Mișcarea tractariană de la Oxford 1830 a avut o covârșitoare influență socială, dar nu politică. Nu este însă de uitat faptul că emanciparea sclavilor și abolirea sclavagismului în Anglia și America s-a datorat în mod decisiv acțiunilor sistematice ale gândirii și mișcărilor protestante. Poate cele mai substanțiale contribuții la creșterea democrației creștine, ca doctrină, au avut loc în Franța. Acolo, figuri ca abatele Lamennais, 1780-1854, sau dominicanul Lacordaire, 1802-1861, au acționat nu numai ideologic, dar și concret, sociopolitic, în sprijinul oamenilor din păturile de jos. Cel mai de seamă gânditor și scriitor de la începutul secolului XIX, a fost contele Chateaubriand, primul mare romantic francez. Tradiționalist și monarhist, Chateaubriand nu era totuși dispus să respingă valorile progresului și înțelegea direcțiile evolutive ale istoriei contemporane. În lucrarea postumă, una din capodoperele sale, Memorii de dincolo de mormânt, dar de fapt și în diverse comentarii politice dintre 1915-1940, Chateaubriand acceptă că democrația antipatică lui subiectiv este totuși inevitabilă. Însă e convins că numai pasată între limitele creștinismului poate ea funcționa valabil și stat și salutar. Deci este oferă parametrii democratici creștini. Personal, eu îl consider pe Chateaubriand întemeietorul ideologic al democristianismului modern.
În Franța, activități sociale catolice, inclusiv prosindicale și promuncitorești, ca și în instituții și asociații multiple, au fost în avantgarda socială a vremii, mai ales în perioada 1830-1940, abundă asociații de caritate și lor de poziție episcopală. Dar e interesant și pentru mine inexplicabil de ce nu s-a cristalizat într-un partid politic care să le coordoneze. Nici măcar în perioadele destul de lungi de persecuție catolică, adică sub aspectul unui partid defensiv ca în Germania. Spre finele secolului XIX, porțile erau totuși să se deschidă larg spre constituirea de partide democrat creștine, cel puțin pentru catolici. Anul 1891 este data memorabilă când apare enciclica Rerum Novarum a pontifului Leo al XIII-lea, piatră de temelie a doctrinei sociale moderne a catolicismului, consolidată apoi în 1931 prin Quadragesimo Anno, enciclica emanent de la Pius al XI-lea și prin Centesimus Annus 1991 al lui Ioan Paul al II-lea. Printre autorii care au contribuit la redactarea prime din aceste acte constituționale, cea lui Leo al XIII-lea, deci, am putea să le spunem, s-au numărat sus numitul Kettler și cardinalul englez Manning. Matere magistra, elaborată în fond de Conciliul Vatican II, în 1961, sau solicitudo rei socialis tot de Ioan Paul al II-lea, în 1907, se numără printre textele care extind și fortifică ideile enunțate în 1891. Cazuri într-o câteva diferite găsim în Imperiile Rus și Central European. În cel din urmă, Austro-Ungaria, în cel din urmă, cadrul general era incontestabil catolic, în tradiția tereziană, dar exprimat cu mare toleranță și legalitate față de diversitățile etnico-religioase care asigura o coexistență civilizată, inclusiv pentru formele de credință non-creștină din zonă, în special iudaismul și islamul. Partide democreștine s-au constituit în zone abia în jur de 1900 sau mai târziu. Imperiul Rus era mai strict în aplicarea formelor ortodoxe, dar în realitate mai puțin apăsător sau intolerant decât se spunea sau se suspecta. Referirea la aceste două imperii ne conduce de la sine spre paradigmele creștine anterioare lui 1800. Contrar opiniilor de mare circulație în perioadele vechi, au existat teoretizări ale sociopoliticului, deși acestea au variat considerabil. Adevăr este că lumea apuseană întreaga politică dintre anii 300 și 1800 a funcționat în parametrii biblici. Lucrul acesta este mai puțin recunoscut, parte din motive cristofobice. O analiză obiectivă ar trebui să admită ambiguități de mare amploare. Astfel, vreme de aproape 2000 de ani, teoretic, creștinismul a oferit, cum spuneam, cadrul de funcționare al civilizației apusene. Simultan însă creștinismul a fost în pofida locurilor comune în circulație, în pofida aparențelor, cel mai consecvent și mai dur persecutată religie de pe mapamont și din istorie. Este această remarcabilă contradicție un subiect fascinant, dar separat, pe care personal mă ocup mereu cu anume tristețe, dar și convins că merită atenție maximă. Dincolo de această gravă deformare și colonizare ostilă a imaginarului public, există și alte motive pentru varietatea politică și multiplicitatea statală concretă de coloratură creștină. În primul rând, este vorba însă de diversitatea îndrumărilor biblice, care se extinde de la legislațiile vetelor testamentare, la nobilele viziuni evanghelice sau la concretizările lor în epistolele pauline și altele, depinde de surse greco-latine sau surse teologice. Toate cuvinte, sursele sacrale nu sunt consecvent aliniate, ci din capul locului oferă un teren de joc extins. Să adăugăm aici, poate, lucruri la fel de important, o anume flexibilitate tactică a creștinismului, severitatea uneori rigidă pe teme dogmatice, nu era transferată în raportarea la lumea sociopolitică, unde puteau interveni o multitudine de adaptări, de la îmbrățișarea de tradiții tribale, până la sisteme imperiale, feudale, monarhice. Simultan însă, creștinismul putea funcționa ca piatră de poticnire, cităm din
scrisoare către Corintieni, precum și din cartea Isaia. Traducerea română sinodală spune, zice mai simbolic, sminteală. Dar alte traduceri vorbesc de piață de potrivire. Deci, decizi totdeauna să nu se supune integral corectitudinilor politice dintr-o epocă sau alta, ci din potrivă să le adapteze pe acestea pe cât posibil propriilor valori. Să adăugăm aici neapărat exploziile periodice, frecvente fond, ale utopismelor populare, în eterna speranță a instituirii rapide a paradisului terestru sau măcar în dorința recuperării unui creștinism primitiv, comunal, real sau imaginar. Astfel explicăm spectrul larg de orientări, care poate se plasează totuși în interiorul unui orizont sociopolitic inspirat și validat de texte și tradiții biblice. Ce dovedim prin aceste judecăți generale? Dovedim înainte de toate că democristianismul nu este o invenție modernă, ci are o remarcabilă vechime și durabilitate. Una care depășește considerabil tradițiile liberale, conservatoare, naționaliste, socialiste și alte moduri politice, toate cu mult mai recente. Mai dovedim un lucru prin prea scurta și prea superficială noastră trecere în revistă. Dovedim, cred, că acest democristianism se poate pe drept cuvânt erija fără a greși în rolul denumitor comun de sistem de valori care depășește distincțiile și fricțiunile dreapta-stânga, deși să admitem, nu poate depăși fricțiunile interpersonale. Deci, am încercat să trecem în revistă pe vertical, cronologic, adică, și să trecem acum la o analiză spectrală, pe orizontală, deci una tipologică, poate la fel de rapidă și inevitabil ca superficială, dar iarăși nu cu totul inutilă, să sperăm. La ora actuală, numărul de partide social-creștine sau democrat-creștine nu este surprinzător de mare. Una din listele pe care le-am văzut înregistrează numai puțin de 96 de partide sau coaliții pe toate continentele. Depinde la multe în aceeași țară și evident de dimensiuni și pondere diferite. Astfel, în Italia, lista dă numai puțin de 6 titluri, plus încă 3 de minusculul sau marimul. Iar în România, PDL e inclus și el pe listă, probabil pur și simplu datorită afilierii sale din Parlamentul European. Până și Cuba, stat neparlamentar, e prezentă cu 2 partide. Văd trecut și un partid democrat creștin din Papua Noua Guinee. Este limpede pentru mine că pot exista și alte clasificări sau liste cu nume mai multe sau mai puține. Totodată, însă, este la fel de limpede că prezența democrației creștină nu e vibrantă și cu șanse maxime de durabilitate. Să ne îndreptăm puțin atenția spre orientările acestora, mari sau mici, vechi sau noi. În discuții cu colegi sau studenți americani, am fost uneori admonestat pentru că nu mi-aș dea seama cât de stângist e în esență, de stângist este în esență la bază democristianismul politic. Este acesta un adevăr, dar numai unul parțial. De pildă, în America Latină, partide democrat-creștine sunt frecvente și influente, plasându-se adesea în stânga spectrului politic. Care cel mai proeminent și tipic este Chile, unde acești democrat-creștini de centru-stânga au dat 3 președințe în ultimii 40 de ani, 2 dintre ei au fost tată și fiu, Eduardo Frei Montalva, în 1964. Aceeași orientare de stângă moderată, deși nu de egală influență, a avut-o și o are omologul argentinian, precum și altele, un minuscul partid din Paraguay, de pildă, sau practic toate partidele din America Centrală, cu forțe schimbătoare. Unele au dat o vreme totuși președinți, ori s-au bucurat de majorități parlamentare. Sunt însă, chiar și în America Latină, partide creștin-democrate de centru-dreapta. În Peru mai ales, unde a avut și are o poziție deosebit de influență. În Columbia și chiar în Venezuela, țară cu îndoielnice instituții democratice. Dar unde, să adăugăm, până și dictatorul de 14 ani, Hugo Chavez,
sau tot de stânga, își proclama sus și tare atașamentul său la creștinism. Interesant este că în Brazilia, țara cu cei mai numeroși creștini din lume, cei mai numeroși catolici din lume și creștini din lume, a existat numai în treaptă de aproape un neînsemnat partid cu acest nume. În schimb, ideologic vorbind, în Brazilia s-a dezvoltat mai mult ca oriunde așa numită teologia eliberării. Se pomeni numele lui Leonardo Boff, alături de cel al dominicanului peruvian Gustavo Gutierrez și al și a eroicului arhiepiscop salvadorian Oscar Romero, asasinat în fața altarului, care sublinia valorile sociale implicite în textele evanghelice, trecând pe planul al doilea valorile spirituale. Mișcarea aceasta de teologie eliberării a fost treptat marginalizată de către autoritățile episcopale sud-americane la îndemnul Vaticanului. Fără să fie o mișcare politică, teologia eliberării a fost o mișcare cu semnificative dimensiuni sociopolitice. Dacă totuși partidele acestea latinoamericane rămân parlamentare, legaliste, moderate, de centru-stânga, știm bine că au existat, atât în cele două Americi, cât și în Europa de Vest, mișcări sau inițiative care tindeau spre fuziune cu marxismul, cu anarhismul, cu comunismul. Anarhocreștinismul, ilustrat printre alții și de Lev Tolstoi, încuraja ba vegetarianismul, ba pacifismul, ba refuzul impozitelor, ba jurămintelor statal-judiciare. În Anglia, la mijlocul secolului XIX, Charles Kingsley și numai pe alții au fost socialiști și creștini. În Statele Unite a avut mare influență Dorothy Deitch, mișcarea ei catolic muncitorească. În Franța a funcționat o vreme o interesantă mișcare a preoților muncitori. Unii dintre aceștia au afirmat că descind din învățăturile lui Sfântul Ion Chrizostomul sau Sfântul Vasile cel Mare. În măsură decisivă, Vaticanul a primit cu rezervă, uneori cu nemulțumire, aceste derive de stânga. Important este că nici derivele de dreapta nu au fost totdeauna aprobate de autoritățile pontificale centrale. Probabil cazul cel mai indicativ îl întâlnim atunci când în anii 20, în anii 1920, Charles Maurras se afirma public, cu mult succes de altfel, drept șef al unei grupări intelectual politice de extremă dreaptă, naționalistă, unele tonalități antisemite. Vaticanul merge chiar până la excomunicarea lui Maurras. Sigur, înainte de 1891, anul cheie pe care vorbeam mai înainte, ideologii catolici sunt adesea resentimentari, reacționari de-a dreptul, oricât ar fi fost destrămbiciți ca inteligență. Louis de Bonal, în Franța, Donoso Cortés, în Spania, ar fi exemple tipice. Tot retroviziunea îl marchează și pe remarcabilul René de la Tour du Pin, 1934-1924, care înțelesese bine că direcția de urmat se cuvenea să fie împletirea cauzelor sociale cu tradiționalismul. Numai că insistența lui pe restaurarea monarhiei l-a făcut să piardă aderenți. Mai frecvente au fost tendințele de a unifica naționalismul cu valorile creștine. Unul din aceste exemple a fost chiar Liga Apărării Național Creștine din România, condusă de poetul Octavian Goga și de profesorul Acei Cuza. Nici exemplele de stat din Croația sau din Slovacia în anii 1940 nu sunt mai agreabile, deși poate mai bine intenționate, ele având și alibiul dependenței de o suzeranitate hitleristă. Sprijinul aportat de forțele politice religioase, regimurilor autoritare din peninsula iberică, începând cu decenul al IV-lea al secolului 20, se explică în bună parte de anxietatea provocată de presiunile și persecuțiile politice stângiste ale perioadei. Mai complexă a fost situația din Austria dintre cele două războaie, adesea calificată de austrofascism. Este totuși dificil, pentru mine cel puțin, să identific acest regim integral cu fascismul, atunci când, știu prea bine, dușmânia feroce a hitleriștilor împotriva acestui tip de organizare social-politică și a principiilor sale diriguitoare. El descinde din populismul creștin-social precedent, lui 1918,
al lui Carl Weber. Dar acel partid social creștin era marcat de numeroase ambiguități. Antisemit și naționalist până la un punct, el rămânea totuși în jocul parlamentar, respecta instituțiile, era capabil de alianțe cu socialdemocrații, sprijinea nevoințele sociale ale claselor muncitorești. Aceste trăsături au fost moștenite în Austria interbelică. Mai este aici un aspect. Multe mișcări social-creștine dintre cele două războaie erau seduse de conceptul de corporatism, până într-acolo, încât unii comentatori văd un soi de fuziune. Nu e cu totul greșit, dar nici absolut necesar. În fond, partizanii corporatismului fuseseră motivați de intenția de a găsi o cale de mijloc între capitalism și socialism, de reducție sau eliminare a luptei de clasă. Dar întrebarea dacă acest lucru este realizabil în afara unui perimetru de autoritarism politic, putem răspunde greu sau chiar deloc. Proba de foc cumplită a celui de-al doilea război mondial a dus la o clarificare și canalizare a conceptelor creștin-democrate. Bună parte chiar și prin nevoi practice. Tocmai ajungând la putere în Germania, Italia, în bună parte în Elveția și țările de jos, s-au ridicat probleme concrete care cereau răspunsuri imediate și tot concrete și specifice. Astfel de pildă, orientarea economică adoptată de creștini democrați, după al doilea război mondial, a fost cea a ordoliberalismului. Concepțiile marelui economist Wilhelm Röntgen, 1899-1966, și ale discipolului său Ludwig Erhard, 1897-1977, ministru al economiei și finanțelor, vicecancelar și cancelar, au impus ordoliberalism ca cea mai convenabilă și practică metodologie în care piața și intervenția sociopolitică își puteau de amâna. Miracul economic, Wirtschaftswunder, a Germaniei din anii 1950-1960, au fost dovada concludentă. Figuri filozofico-teologice de primă mână, precum Jacques Maritain, coautor la Carta Universală a Drepturilor Omului, Yves Simon sau Robert Spemann, a mai fi și alții, au servit drept contrafort teoretic. Naționalismul și xenofobia dispar integral în practica acestor partide. Caz simptomatic, Austria, în 1945. Politic, partidele se înscriu categoric și definitiv în sistemul parlamentar și devin, de fapt, adevărat stânt de sprijin a ilegalității în toate aceste țări. Ele demonstrează capacitatea de a colabora fie cu dreapta, fie cu stânga, exemplu tipice Italia și Belgia. Sprijinul familiei și a rolului religiei în societate rămân în genere neschimbate, dar cu anume moderație. Înainte de a trece la explicații și de a încerca o formulare a unei schițe de numitor comun, să adăugăm câteva note suplimentare. Astfel, există țări unde nevoia de partide democrat creștine nu s-a simțit, sau unde inițierea lor nu a izbutit. Un exemplu ar fi Statele Unite. Adevărul este că acolo, pur și simplu, integrarea conceptelor și chiar a practicilor biblice a fost larg generalizată pe tot spectrul politic. Orice politică afroamericană, de pildă, oricât de stângistă, s-a întemeiat cu valori religioase, atât în secolul XIX, cât și în secolul XX. Conducătorii politici înșiși proveneau din surse ecleziastice, adică erau pastori, baptiști sau mărturii. Observăm acest lucru urmărind declarațiile sau luările de poziție ale președinților americani. Indiferent de credințele lor intime, ei au simțit necesitatea unui discurs imbibat de formule și tonalități religioase. Abia actuala administrație după 2009 a început să se abată, chiar și ea incomplet pentru moment, de la acest tip de gesticulație și acțiune. Ori, în aceste condiții, un partid politic democrat creștin distinct nu ar fi avut prea mult rost sau prea multe șanse. Tot așa însă, în ultimii 10 ani, constatăm că se alcătuiește o ramură a republicanilor care se axează pe tema războiului cultural. Rămâne de văzut ce va aduce viitorul.
un caz mai mărunt și colateral ar fi cel al Greciei, unde cam toate partidele sunt de acord când se ajunge la tematica religioasă și, prin urmare, nu părea utilă constituirea unui partid specific dedicat promovării sau apărării religiei. Cealaltă notă ar fi, dacă în adevăr forțele democrat creștine sunt limitate la catolici și protestanți, ele negăsind un sol fertil, șanse propice de propășire în creștinismul sărăsărită. Greu de spus. Mi se pare că de îndată ce valorile creștine sunt puse în defensivă, ele se văd nevoite să recurgă la soluții și structuri politice. Toată problema este că nu totdeauna aceste formațiuni sunt cu adevărat democratice. Vorbim de creștinismul sărăsărită. Ele tind spre naționalism sau autoritarism populist. Dar nici această tendință nu este absolută sau indispensabilă. În fond, chiar în România, dincolo de sus pomenitul Partid Național Creștin, este tot mai des acceptată ideea că Partidul Național Sărbist dintre cele două rezultate, Partid Net Democratic, avea componente creștin-democrate, și anume, ideologic prin Iuri Marin și aderenții săi, iar economic, prin Ion Mihalache și, o parte din intelectuali grupați în jurul său. Chiar și după 1989 s-au constituit mai mult sau mai puțin abil grupări creștin-democrate. Adăugăm aici inițiative, fie ele modeste chiar, din Basarabia, Ucraina, Rusia, Serbia. Adevărul crud este însă că am putea sau chiar suntem nevoiți să facem paralele cu țările islamice, unde de asemenea proiectele unor partide democratice și religioase nu sunt în genere mai mult decât embrionare. Poate că Turcia și eventual Indonezia ar putea fi excepție. Ultima adăugire. Se va fi observat că nu am pomenit mișcare regională care își proclama strident aderența la religie. În primul rând, consider că orice totalitarism este prin definiție înstrăinat de religie din motive teologice chiar. Specific în cazul regiunii, sunt convins că era vorba de adoptarea unor concepte gnostice mai curând de biblice, așa cum am mai scris sau am spus în alte rânduri sau locuri. Ce se deduce din cele enumerate mai sus? De unde flexibilitatea democreștină? Ce concluzii să tragem din toate aceste multiplicități? Întâi de toate, s-ar părea că există totuși un anume numitor comun al principiilor democrat-creștine, care nu se suprapune integral nici cu liberalismul, nici cu conservatismul, nici cu social-democrația, care această stare de lucruri îngăduie o libertate de mișcare, o diversitate de atitudini practice. Se vede acest lucru în istoria post-belică a Italiei, în poziționările multiple ale măruntelor partide democreștine scandinave, cum a reieșit treci, pur și simplu din trecerea imprevistă făcută de mine mai sus. Există numeroase încercări de a crea liste și de valori și de principii comune creștin-democrație. Eu însă aleg pe cea compusă de profesorul neotomist Christopher Carter, promoționale, din Los Angeles, fără să neg că și alte definiții ar putea fi cam la fel de valabile. Carter sau Teza, cum își pronunțele numele, definește doctrina în 7 puncte. 1. Respect pentru persoana umană. Combinația între demnitate și libertate. 2. Promovarea energică a familiei naturale. 3. Protecția drepturilor de proprietate individuală. 4. Efortul spre binele comun, pe scurt definit uneori ca solidaritate umană. 5. Aderența la principiul subsidiarității. 6. Respectul muncii creatoare. 7. Grija pentru o viață pacifică și soartă celor săraci. Evident, există aici și implicații tacite, orizontul religios al vieții sociale sau administrarea responsabilă a naturii, se numără printre ele. Eu aș preciza totuși că după ce am vorbit de paragrafe de doctrină, poate ne este mai ușor să înțelegem viziunea democrat-creștină în capul locului, nu ca pe un set de principii
de acțiune social-politică, curând ca pe un fond de valori de psihologie socială. Iar deveni atunci un sistem al bunului simț, al decenței, al cuvinței, al gospodăririi domoale, moderate și tolerante, în sensul de plin al cuvântului, purtătorul de cuvânt, a unui tradiționalism luminat și selectiv, distanțat de triumfalism. Circumstanțele în care aceste valori sunt ancorate într-o poziție defensivă și minoritară sunt, aș spune, preferabile. Dar, evident, acestea nu pot fi pur și simplu alese la comandă. În plus, e limpede că orice sistem de valori se poate instrumentaliza în feluri diferite. Așa noi explicăm flexibilitatea de care am tot vorbit, capacitatea de a se înscrie în alianțe diverse, de a alege orientări predictibile, de a nu se teme de oscilații. Așa se explică diversele opțiuni alese la nivel aplicativ de partide definite în acest fel. Cât de necesară este o prezență creștin-democrată în viața unui stat? Eu sunt convins că este, măcar ca un soi de garanție, de poliță de asigurare. Altfel spus, ca un soi de paznic al valorilor. Dar dincolo de această afirmație a mea, pe care o s-o tot modest în fond, să menționez și poziția mai radicală a ilustrului gânditor și profesor francez, Rémy Braille. Unul din eseurile acestui profesor de la Sorbona și München, inițial a fost o conferință din 2005 prezentată la Universitatea Princeton și apoi s-a transformat într-o importantă carte apărută aproape simultan în Franța și în Statele Unite. Deci, într-unul din aceste eseuri se ridică frățiș chestiunea dacă regimuri non-teocratice sunt realmente posibile. Brandt pornește prin a spune că termenul teocratic a fost introdus de proeminentul istoric antic Flavius Iosefus, pe numele inițial Iosef ben Metitatiahu, 37-100 AD, care a atras atenția că pe lângă cele 3 sau 6 sisteme politice definite de Aristotel, se cuvine să adăugăm și pe cel definit biblic și aplicat în zona iudaismului antic. Teocrație, în acest sens, subliniază Rémy Braille, nu înseamnă conducerea statului de către o pătură clericală. Asta e uzul colocvial modern. Nu înseamnă, deci, acest lucru, ci acceptarea unui complex de norme și legități bazate pe un nivel transcendent. Acesta se poate exprima fie sub forma unor porunci scripturale, fie pe calea conștiinței individuale, lăuntrice, spune autorul francez. Modalitatea primă este cea adoptată de regimurile islamice mai vechi și chiar mai noi, precum și de societățile creștine medievale. Unde societăți creștine medievale? Numai că, explică Braille repetător, treptat conștiința individuală prin Hobbes și Rousseau spre Fichte și Heidegger, ajunge până la o deplină secularizare. Contemporanitatea noastră este, spune Braille, fond o laocrație, de la precisul laos și laicus. Nenorocirea este, după părerea sa, că un astfel de sistem e lipsit de rădăcini, e arbitrar și, la urma urmelor, nu ajunge să se poată autojustifica. Nu sunt sigur dacă personal pot aproba într-o tot o argumentare a lui Rémy Braille, oricât de elocventă și seducătoare ar fi ea de admire. Pe de altă parte, mi se pare formidabil de solidă, mi se pare că este o formidabil de solidă apărare a nevoii stringente pentru o societate valabilă de a se înarma și a apăra un orizont și cu o structură transcendentă. Iată de ce, cu toate nesiguranțele și dilemele sale, un partid creștin-democrat este nu numai folositor, dar chiar necesar în arsenalul politic al unei societăți moderne. Chiar și fără a se instala, neapărat la putere. Mulțumesc! Mulțumesc.
poziția socială ca și țel. Deci poți să transcenzi acest clivaj stânga-dreapta. Întrebarea mea este, și nu sunt de acord cu ultima dumneavoastră frază, îmi place să cred că putem să aspirăm să trăim în transcendență, dar fiind la putere să aducem transcendența, nu cred că trebuie să rămână de domeniul unei utopii. Și cred că ar fi chiar necesar în secularizata și foarte monetizata noastră și venala noastră republică, poate că ne-ar trebui un pic mai multă transcendență la putere. Dar întrebarea mea este cum facem să divorțăm, nu știu dacă cuvântul e potrivit, dar să desfacem, să dezagregăm partea exclusivistă din frumusețea idealurilor care sunt inclusive, cele de toleranță, cele de ajutorul aproapelui, cele de solidaritate, sunt niște valori care ar trebui să transcendă ele însele clivajele și exclusivismul religios. Da. Este o problemă filozofică extrem de interesantă și că a fost extrem de dezbătută. Poate cuvinte, în ce măsură accentul în religia creștină sau în orice altă religie trebuie să fie pe faptă, pe activitate, sau trebuie să fie pe credință, pe valori și mai departe. Și, sau cum se pot ele combina, cât, în ce măsură și mai departe. Este o... Da, în România actuală. Nu, eu nu pot să, cum spun, nu pot să am pretenția să răspund la această foarte serioasă și amplă chestiune filozofică, care este discutată de nu numai sute, dar poate chiar mii de ani, nu? Și balanța e, de fapt, până la urmă, în situațiile date. Adică te afli în fața unor opțiuni și trebuie să încerci să gândești atât o parte cât și cealaltă, să le combini pe de parte. A încerca să le formulezi teoretic este un eșec din capul locului. Pentru că eu nu cred că se poate. Sigur, poți să scrii un manual despre asta, poți să scrii un studiu, un eseu și mai departe. Perfect. Însă, a încerca să le transform într-un soi de program care să dea răspuns, un program politic nu dă răspuns unei chestiuni filozofice. Asta e de long and short. Nu poate să facă, nu poate să facă acest lucru. Deci, răspunsul unei situații date se face în situația dată de către o persoană dată. Speranța fiind că acea persoană este cumva înzestrată, înarmată, interiorul acelei persoane, a minții, a sufletului, a întregii personalități, se află, se află ambele lucruri, nu? Limpede că asta e problema, am menționat lucrul ăsta, un partid de creștini democrate în ortodoxie, unde accentul e foarte mare pe credință, pe valori spirituale și așa mai departe, iar nu spre faptă, nu spre acțiune. De altă parte, aș vrea să avertizez că transferul în pur etic, transferarea în pur în simplă acțiune etică, este și ea destul de periculoasă, pentru că transformă o biserică și o credință într-un om. Și atunci, pentru ce mai ai nevoie de religie? Să o lăsăm deoparte. Asta este un punct de vedere care de la iluminism încoace a fost și rămâne predominant în lumea occidentală. Este incontestabil că ăsta e predominant în lumea occidentală. Și a dus la lucruri bune, dar după mine a dus și la
o serie de lucruri nu prea dezirabile, dar, mă rog, asta este situația. Iar în ce privește România, vă spun, e înscrisă în modelul și în fluxul mișcărilor ortodoxe, care până la este mult mai dificil să definească, să configureze transferul dinspre spiritual sau dinspre valori, în general, spre practică. Atât am să spun. Da, dacă îmi permiteți, răspunsul dumneavoastră, de fapt, face cel mai potent program politic, pentru că înseamnă că adevărata creștin democrație ar trebui să fie realizarea în practică a valorilor creștine. De asta eu mențin. Ați spus că studenții sunt dezacord cu ultima mea frază, dar eu nu căutam decât să fiu mai modest și mai moderat în acea ultimă frază. Spun că eu nu încercam să spun că practic creștinul modern nu trebuie să fie la putere. Nu. Nu sunt, nu vreau să spun lucrul ăsta. Dar nu vreau să spun că nu trebuie să fie neapărat la putere pentru a avea o eficiență. Poate să existe o anumită eficiență atunci când ai un anumit spectru și există și această dimensiune care vizează, care împinge, care stimulează, care vine cu anumite idei suplimentare și are o anumită influență în activitatea generală a statului și a societății. Nu? Da, în aceste state postcomuniste, ceea ce ar fi dezirabil, cum spuneți dumneavoastră, domnul profesor, nu se poate, pentru că de la presă până la ultimele mici și organisme toate atent supravegheate și cenzurate. Putem fi mai în totalitate. Putem fi mai pesimiști sau mai optimiști. Și să știți că avem doi foști ambasatori rămași ca businessmen, ca băieți deștepți în România, tocmai de ambasadori americani. Ei nu mai sunt ca ambasadorul Van der Burg din anii 70, care s-a retras de la post pentru teroarea pe care a exercitat Ceaușescu. Am observat că sunt foarte anti-american. N-avem ce foarte face. Departe. Eu sunt la... Dumneavoastră n-aveți ce face. Nu, mă rog, să nu confundăm. Establishmentul american e una și poporul american e alta. Da. Eu vă dau dreptul la părerele dumneavoastră, dați-mi și mie dreptul la părerele mele. Sunt în complet dezacord cu ale dumneavoastră, ok? Deci post 90 sunt cam o rușine în Balcan și în Sudul Europei americane. Sunt o rușine. Haideți să facem astfel de considerații foarte generale. Mai degrabă aș dori să recoșetăm dacă se poate. Aș adăuga, adică venind de la dumneavoastră o astfel de afirmație pe care să nu o argumentați. Da, eu pot argumenta imediat, dar nu avem cap și nu avem timp. Nu, nu e. Să știți așa că au mică noastră subsor, eu sunt foarte anti-suedez. Președintele Obama i-a mai creștinat odată ca să dea asistență medicală tuturor ființelor vii care sunt al lui Dumnezeu. Nu? Nu e așa că e vina asistență medicală. Cred că nu știți nimic despre politica medicală de acolo. Că nu știți. Să nu înțelegeți nimic. Repetați niște creșteri în mod mecanic. Sunt absolut convins de chestia. Dar nu asta discutăm. Dar premiile nu vă le acceptați ca... Așa de proști suedezii. Am scris, de exemplu, și un articol despre... Ce vreau ce l-a primit premiul Nobel? Premiul Nobel? Bine a făcut. Știți cine a primit? Și el Vizor, de exemplu. Moment. Acum vorbesc cu Dumnezeu. Știți cine e prima persoană care a primit premiul Nobel de literatură? Proudhon. Philippe Proudhon. Care știți cine este? Socialistul topic, da. Lăsați că era socialistul topic, din punct de vedere literar, este un autor de texte de abecedar și de manuale, că nu e zero literar vorbind. Trecând mai departe peste toți cei care au luat premiul Nobel în literatură, abia dacă găsești jumătate care rămân valabile și cel puțin jumătate sunt toate sunt subiective în literatură. Dar nu are sunt
dați voie să știu mai mult despre literatură. Despre, despre premiul Nobel știți? Ați participat vreodată acolo ca da, da, am văzut. Hai să nu vorbim. Haideți că nu este nevoie să... Deci aș vrea să vă o întrebare, ca să divagăm de la asta. E o întrebare istorică și punctuală, că am văzut că nu putem acum data. Dacă considerați că... Dacă considerați că domnia călugărului utopic, în sfârșit, Girolamo Savonarola, la Florența, a fost democreștină sau nu? E, fiindcă la un moment dat a fost foarte, foarte, a vrut să se opună unei opulențe foarte, foarte manifeste și ostentative, după care a eșuat într-o lamentabilă dictatură sângeroasă. Vă mulțumesc frumos. E foarte curat. E foarte interesantă întrebarea asta. Să știți mulțumesc. Că în literatura de specialitate e foarte discutată chestiunea asta. Există savanți specializați în renașterea italiană. Eu nu mă număr printre aceia, dar am citit cărți despre asta care îl consideră pe Savonarola un umanist al renașterii. El nu a dominat, a avut o influență populară generală și a devenit o victimă. Unul din punctele de vedere care despre Savonarola este că a fost, de fapt, un sojeniț în al vremii. Păi el se opunea acestei opulențe și da, dictaturii păturilor superioare și a fost victimizat, că a ajuns să fie distrus în acest fel. Bun. Deci, vreau să spun că există aceste puncte de vedere. Eu nu mă consider un, cum spun încă o dată, nu mă consider un specialist deloc în acest domeniu, dar că e destul de complexă chestiunea între vinovățiile și nevinovățiile, uneia dintre părți și acelelalte dintre părți. Și sunt convins că multe din lucrurile pe care le propaga Savonarola sunt numai că par, dar și sunt inacceptabile. Pe de altă parte, sunt convins că multe lucruri pe care le spunea erau foarte drepte și foarte justificate. Și că modul în care a fost practic asasinat, nu? Da. Îl spală de anumite vinovății pe care le va fi avut. Mulțumesc. Deci aș vrea să vă întreb în primul rând, pornind de la valorile creștin-democrate, care ar fi părerea dumneavoastră legată de crearea unui nou partid de dreapta, care să aibă o bază ideologică eminamente creștin-democrate și cum ar putea acest partid, dacă ar adopta aceste valori, să mai câștige puncte într-un electorat de dreapta foarte fragmentat. Știți că asta e o întrebare pe care eu ar trebui să vă arăt. Nu am cum să știu la fel de bine cum știți probabil 90% din cei prezenți cum se poate constitui ceva de acest fel în România. Eu am pomenit întreabă că mi se pare că în Partidul Național Socialist există nu integral, ci anumite dimensiuni de la care eventual s-ar putea porni, care ar putea să fie extinse pe baza experienței, mai ales a Europei Occidentale și mai departe, nu? Și în felul ăsta s-ar putea trebui organiza și de-aia și fraza mea, de-aia și fraza mea ultimă, că parcă aș vedea acest lucru până la alta ca fiind minoritar mai degrabă decât fiind majoritar. Adică intervenind și încercând să influențeze mai degrabă decât dobândind o putere completă sau în orice caz fiind partidul de guvernament în locurile respective, într-o țară care nu. Deci, așa aș spune, că se poate porni de la anumite tradiții românești, selectiv, așa, dar că, în același timp, se pot adăuga experiențe
din, sigur, din Europa Occidentală, că e mai aproape, dar eventual chiar și din alte țări, mare, da, latinoamericane, din îngrijirile din a treia. Adică, într-un fel, mai apropiat de imaginarul social-politic și de practica sociologică din, din România sau din Europa de Est. Dacă vă permite să dau ceva referitor la întrebarea dumneavoastră, s-a părut că se desprinde din privilegierea domnului profesor indiscriminarea creștinismului ca și doctrină politică. Adică faptul că adună, este în toate părțile, este foarte flexibil, poate să acopere orice, orice zonă. Și, ca urmare, probabil că în ziua de astăzi am avea nevoie de mai multă specificare a doctrinei economice, doctrinei politice externe și mai departe. Că nu mai suntem în situația în care să ne bazăm pe inspirația ministrului de economie în momentul în care el decide politicile economice. Vrem să le cunoaștem dinainte, foarte bine, ca să știm dacă... Și termenul ar fi democrație creștină, că noi l-am folosit greșit, punând religia înainte. E mult mai acceptat în țările noastre termenul de democrație creștină. Întâi vorbim de o societate democratică care are la bază valorile creștine și morala și etica creștină. Da, e mult da, mai bine. Da, e interesant asta. Adică da. Aici a existat, eu gamă întreagă, eu gamă întreagă semantică. În unele țări s-a spus creștin democrat, uite, chiar în Germania, în Germania Occidentală. Cristi democrat, se spune și cred că și, nu, în Italia nu, în Italia mi se pare s-a spus democrat, da, deci există aceste diferențe, s-a folosit democrat creștin, s-a folosit social, în Germania, de exemplu, există, da, o ramură social creștină a Bavaria și democrat creștină a vestul Germaniei, deci aici există o, cum spun, o gamă semantică de la țară la țară și chiar în interiorul aceleiași țări. Bună ziua, domnule Sesori Ciobanu, și vreau să vă întreb două lucruri. Vreau să vă întreb în primul rând dacă prezența la conducerea unui stat, unui suveran, care e și teologic, are și o legătură cu divinitatea, ar fi mai propice pentru dezvoltarea unui regim creștin-democrat. Și o altă întrebare vreau să vă întreb dacă aveți o radiografie mai concretă a creștin-democrației românești după 1990. Adică dacă aveți o imagine mai de ansamblu și mai puternică oarecum despre partidele creștin-democrate din România. Prima întrebare e foarte interesantă și nu putem răspunde decât pur și simplu prin experiență. După 1900, după 2000, au putut să fie, după 1900, după 2000, am găsit, întâlnim cazuri în care una oară, Germania și Italia, care au fost perioade lungi conduse de Partidul Creștin Democrat, erau republici, nu? Erau republici. Alte țări, nu știu, erau Partidul Creștin Democrat, în măsura care existau, erau destul de mărunte, bunoare, o serie de țări scandinave, știm, care multe dintre ele erau, monarhii, așa. Deci, avem cazuri și de un fel și de celălalt. Nu sunt neapărat și în mod absolut. Sigur, înainte de 1914, aproape peste tot, răspunsul ar fi fost în favoarea sistemului monarhic. Acum, cum spun, în politic să repet, că ce se privește după... da, eu am fost dezamăgit sau, să zic, întristat de faptul că în anii 90, când a început să se dezvolte, sau părea că a început să se dezvolte o mișcare și un paradigmă de cristalizat creștin democrat, până la urmă, această încercare a dat greș. Au mai fost și alte țări învecinate, dacă îl rețin eu bine, în cel
ce se numește Republica Moldova, pentru că se spune Basarabia, dar, mă rog, în asta nu are importanță. Și acolo, la un moment dat, se ridicase destul de puternic patrie democrată, pentru că apoi să dispare sau să coboare, vreau să coboare. Deci au fost o seamă de cazuri, de cazuri contradictorii în aceste ridicări și coborâri, după mine nu sunt nesănătoase. Adică mie mi se par normale într-o democrație, astfel de ridicări și de coborâri, de partide, oricare fel de partide, nu numai de acest fel, și inclusiv, eu știu, social-democrate, liberale, conservatoare, ce vreți. Da, e normal să existe astfel de un neoritism, cred că nu e da. Dacă mai sunt întrebări, comentarii, dacă nu, să vă mulțumim pentru prezență și să mulțumim domnului.